Când am început dezvoltarea personală, am tot auzit că emoțiile sunt niște mesageri. Bine, dar mesageri pentru ce? Prin Girafez am descoperit de fapt care este mesajul emoției. Ele ne vorbesc despre nevoile noastre. Nevoile sunt ca niște rezervoare. Iar atunci când un rezervor ajunge pe roșu, de obicei se aprinde un beculeț pe bord care te anunță că ai nevoie să faci ceva în această privință. În cazul nostru, beculețele pe bord, de fapt, sunt emoțiile noastre. Și acum nu te superi pe acel bec, n-are să te superi nici pe emoțiile tale, pentru că ele doar îți spun despre ceva important pentru tine. Emoțiile plăcute îți spun că anumite rezervoare s-au umplut, iar emoțiile neplăcute spun că anumite nevoi rămân neîmplinite. Și cum te prinzi care sunt nevoile tale neîmplinite? Păi poți să folosești un instrument gratuit, precum paleta de emoții și nevoi, pentru a identifica aceste rezervoare goale. Pentru că, în realitate, nici la școală și nici în familie nu prea am fost învățați să ne exprimăm emoțiile și nevoile și avem un vocabular destul de sărăcăcios în această privință. Odată ce ți-ai identificat aceste nevoi, te poți întreba cum aș putea oare să le împlinesc în mod diferit. Astfel încât, în loc să reacționezi dur și cu replici tăioase, să poți să revii în discuție cu calm și cu empatie și să poți să ajungi la un consens cu cealaltă persoană. Poți descărca gratuit paleta de emoții și nevoi, linkul este în comentarii.